Bună ziua! Astăzi o să vă arăt cum o să facem puțină muzică electro pe tableta mea și am conectat-o la sistem ca să se audă mai tare. Îi dăm drumul? Haideți să-i dăm drumul. Nu, bine. Haideți, prietenul nostru o să facă, de fapt, o încercare, înțelegeți? Așa No, că să nu bun, mă hai, las da. în serios. Că... Stai. Îi dăm drumul? Da, stai să bag firul, bă. Dau mai tare, că nu știu dacă se aude. Da, deci cam atât a fost. Haideți să vă mai arăt încă ceva. Ce aplicații mai arăți? Aia cu dubstep-ul? Sau aia o fac eu? Eu o să vă arăt aceasta. Trap Drum. Trapul, nu știu. Să fac? Îl mai faci și pe ăla? Habar n-am. No. Ce pizda, mă, hai, o faci? Hai că fac. No, ha. Ar trebui să dau mai tare? Lasă așa. Da. Deci... Cam atâta a fost. Mulțumesc. Dacă v-a plăcut, dați un like. Eu sunt Adi de la Relax și Punct și Rareș mă filmează. No, bun, sunt cameramanul astăzi. Nu, bine, hai, o să încărcăm video. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați un like și abonați-vă. Pa! Salut!